Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacele sus și pentru mântuirea sufletului nostru, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintului Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserică aceasta și vănucește cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, într-însa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preafericitul Părintele nostru Daniel Patriarh Bisericii Ortodoxe Române, pentru cinstită preoțime și cea întrurită diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea, cu venirea Sfântului Duh, ca să se trimite aurii, izbăviri și binecuvântării Iordanului, ca să vină peste apa aceasta lucrarea ce curățitoarea treimii cele mai presus de fie, ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate apa aceasta izgonitoare toată bântuiala vrășmașul văzut și nevăzut, ca vrenice să se facă din împărăția genesticăcioasă aceasta care se bătează întrânsa, pentru aceasta care vine acum la Sfânta Luminare și pentru mântuirea ei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să se arate ea fiica luminii și moștenitoarea venicii bunătăți, să se facă ea împreună sărdită și părtașă morții și învierii Hristos Dumnezeu nostru, să-și păzească ea haina botezului și slobodirea Duhului neîntinată și fădebriană, în ziua cea înfricoșătoare lui Hristos Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să se facă ei apa aceasta baina și de-a doua sfârșitaia păcate și să îmbrăcăminte de nestricăciune, ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre, ca să fim izbăviți noi de tunecaz, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curată, prebinecuvântata, slăvita, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și fără Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi înșine și unii pe alții și toate